Salutare și bine te-am găsit! Astăzi m-am gândit să te învăț notele muzicale și, pentru a le reține mult mai ușor, ce-ar fi să le legăm de câteva mișcări? Prima dată ți le arăt eu. Vom face aceste mișcări doar din mânuțe și apoi, după ce le-am învățat cât de cât, vrei să le punem și pe o melodie? Deci te învăț și cum se numesc și cum să le reprezinți prin mișcări și apoi, la final, pentru că deja vom fi experți, vom face mișcările acestea pe o melodie. Ce zici? Ești alături de mine? Aceasta este nota Do. Deci strânge pumnii, pune-i unul în fața celuilalt și uite cum ai reprezentat nota Do. Apoi vine Re. Așa. Deci Do, Re. Acum hai să-ți spun următoarea notă, doar că o luăm de la capăt. Do, Re, Mi. Încă o dată. Do, Re, Mi, Fa. Am mai adăugat încă o notă și să o luăm de la capăt și mai adăugăm încă o notă. Deci Do, Re, Mi, Fa. Sol. Încă o notă. O luăm de la capăt și mai așez o notă muzicală. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La. Foarte bine! De la capăt strânge pumnii. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si. Aproape am ajuns în vârf. Mai avem încă puțin. O luăm de la capăt. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Da! Gama se începe cu Do și se termină tot cu Do, doar că unul este foarte jos și altul este sus în vârf. Acum facem puțin și pe o melodie. Ești pregătit? Haide! Așteptăm să înceapă muzica. Do, e o doamnă mai voinică. Re, e un rege mustăcios. Mi, o mică turturică. Fa, e un falnic chiparos. Sol, un soldățel de treabă. La, un lac nemărginit. Si, e nota de sfârșit. Și la Do am revenit. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Do, Si, La, Sol, Fa, Mi, Re, Do. Do, e o doamnă mai voinică. Re, e un rege mustăcios. Mi, e o mică turturică. Fa, e un falnic chiparos. Sol, un soldățel de treabă. La, un lac nemărginit. Si, e nota de sfârșit. Și la Do am revenit. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Do, Si, La, Sol, Fa, Mi, Re, Do. Ce zici? Ți-a plăcut când am pus notele acestea și pe muzică? Foarte bine, te-ai descurcat nemaipomenit. Ți-a plăcut? Acum ai aflat un lucru nou. Care sunt notele muzicale și cum le poți reprezenta. Ia acum îți dau o provocare. Mergi în oglindă și vezi dacă ai reținut mișcările pe care ți le-am arătat eu și trimitem un filmuleț cu tine.